v-am găsit la podcastul Codezilla Inside Out, unde aflăm totul despre Codezilla de la specialiștii companiei. Sunt Ioana, sunt jurnalist de business, iar alături de mine, într-un nou episod, se află de această dată Răzvan, care este tech lead în zona de back-end la Codezilla. Bună, Răzvan, îți mulțumesc că ești alături de noi. Bună, îmi pare bine că sunt aici. Este prima experiență cu un mediu filmat, să zic așa, în care trebuie să-mi expun ideile poate într-un public un pic mai larg, sper. Deci, sper că o să fie totul ok. Este prima dată și pentru mine, te asigur, când am un interviu cu cineva de specialitatea ta, te rog să-mi spui ce presupune mai exact aceasta. Ok. Zona de backend developer presupune un set de mai multe specializări, ca să zic așa, adică nu presupune numai să scrii cod numai în această direcție, ci se ocupă cât și de asigurarea unei securități în aplicații, configurarea de servere, scrii și cod, bineînțeles, administrarea bazelor de date și așa mai departe. Însă ce este important de știut este faptul că pentru a asigura partea asta de, hai să zicem, back office al unei aplicații sau unei aplicații mobile sau unei dashboard, o interfață grafică pentru o anumită companie sau așa mai departe, conlucrează mai multe departamente, cum ar fi și un departament de DevOps, de securitate și așa mai departe. Și se poate extinde, în funcție de mărimea echipei și a proiectului, se poate diviza în tot mai multe departamente. Spune-mi, te rog, cu câți oameni lucrezi sau ce mărime au echipele pe care trebuie să le aduci împreună atunci când lucrezi la un proiect de amploare? La un proiect de amploare. Bineînțeles, aici cel mai probabil se va ajunge la construirea unui set de echipe. Adică nu va fi o singură echipă, vor fi mai multe echipe care vor conlucra împreună și vor fi conduse sau vor avea un lider, probabil orientate în jurul unei echipe formate din, să zicem, de la 3 până la 10 oameni maxim. Cam aici ar trebui să fie, din punctul meu de vedere, targetul pentru numărul maxim de oameni într-o echipă cu un scop bine precizat. Și acum probabil că va pune umărul și inteligența artificială, probabil că va avea un aport tot mai mare în felul în care vă veți duce voi la capăt proiectele. Până să intrăm în acest subiect, am să te întreb care este istoria ta, ce te-a atras pe tine la domeniul programării, acum cât timp? Nu mai știu acum cât timp. Ce pot să zic este că încă din școala generală, adică undeva în clasa 7-a, 8-a, știam sigur că o să fac așa ceva. Am urmat după un liceu cu profil real și după aceea am fost student al Facultății de Automatică și Calculatoare, unde iarăși știam din clasa 9 că vreau să intru. Dar ce gânduri aveai? Aveai un obiectiv? Vreau să lucrez într-o companie de genul... Nu mă gândeam neapărat la o companie anume, dar trebuie să recunosc că atunci când am intrat în domeniul muncii, cum se spune, am început să-mi construiesc o carieră, am experimentat câteva companii până am reușit să ajung la Codezilla, unde sunt din aprilie 2018, dacă mi-aduc bine aminte. 16 aprilie, chiar știu că dacă nu m-am angajat. Pentru că îmi doream un mediu de lucru cât mai activ, cu multe proiecte. Mi-a plăcut să fiu implicat în multe proiecte, în diverse arii, să îmi pot da seama, în primul rând, fiind la început de carieră și ce îmi place, este foarte important. Dar după aceea am înțeles și ideea de a fi parte dintr-un proiect stabil pe termen lung. După un anumit moment, cred că acest lucru chiar contează. Să reușești să-ți aduci aportul în mod susținut la același proiect pentru un termen cât mai lung. Pentru că atunci chiar se va vedea mâna ta, ca să zic așa, pe acel proiect.
Ce anume îți place cel mai mult la ceea ce faci? Felul în care evoluează proiectele? Da, este unul dintre lucrurile care îmi plac. Îmi place, de întotdeauna mi-a plăcut să, nu neapărat în programare, ci în viața de zi cu zi, să văd atât lucruri care nu mai funcționează și sunt cumva reparate și revin la viață, cât și să văd cum evoluează lucrurile de la, nu știu, din stadiul ăla incipient în care există doar idee. Mi se pare foarte interesant tot acest proces cognitiv prin care plecăm de la un lucru foarte simplu, avem o idee, nu știu, vine, nu știu, colega noastră de la marketing și ne spune, ok, am vorbit cu cineva și are ideea asta și, nu știu, avem câteva discuții în prealabil și vorbim despre cum am putea implementa și ce idei și ce feature-uri disruptive care nu mai sunt pe piață, am putea aduce ca să îmbunătățim acel produs și, bineînțeles, acea companie, până la crearea produsului efectiv, prin care trebuie să, nu știu, să aducem mai mulți membri în echipă, să coordonăm, să vedem cum facem lucrurile, cum le punem cap la cap, astfel încât să și respectăm anumite termene și așa mai departe. Pare foarte simplu din felul în care povestești, dar cu siguranță nu este așa. Spune-mi ce e cel mai dificil în ceea ce faci. Cel mai dificil este când nu-ți iese. Atunci este momentul cel mai dificil și când trebuie să fii creativ, astfel încât să reușești să livrezi ceea ce trebuie să livrezi, ceea ce ți-ai propus. Din păcate, există și momente în care îți dai seama că anumite feature-uri poate că nu sunt încă gata, anumite tehnologii, anumite framework-uri nu sunt încă pregătite pentru a implementa ceea ce ți-ai dorit tu, pentru că încercăm să fim cât mai creativi în brainstorming-ul de început, dar este și asta parte dintr-un proiect. Că trebuie să știi, poate să faci un pas înapoi, să spui, ok, e prea mult sau trebuie să investim prea mult timp în dezvoltarea acelei soluții, hai să facem un proof of concept, hai să încercăm să facem lucruri un pic mai mici, o scară un pic mai mică și apoi să, bazat pe un produs deja în producție, să încercăm să aducem feature-uri noi gradual. Se vorbește foarte mult în ultimul timp despre inteligența artificială și nu doar între specialiști, adică cel puțin în cercul meu de prieteni a devenit așa, ca o discuție despre vreme. Ce a mai făcut AI-ul sau ce a mai făcut ChatGPT astăzi. Spune-ne cum vezi tu lucrurile. Se vorbește și despre faptul că multe din sarcinile programatorilor sunt deja înlocuite sau vor putea fi înlocuite în viitor. Este AI-ul un pericol de care să ne temem sau este o mare oportunitate de care putem beneficia în viitor? Și mă refer, bineînțeles, la meseria ta. În niciun caz. În niciun caz nu trebuie să ne temem. În niciun caz nu trebuie să ne temem. Lucrez activ la un proiect care implementează mai multe soluții de AI și încă sunt aici, e tot ok, așa că nu cred că este un motiv să ne temem de așa ceva, dar ar trebui, nu cred că încă este cazul, dar pe viitor ar trebui să ne gândim la o schimbare de paradigmă, poate, în care va trebui să fim mai mult integratori decât dezvoltatori, undeva în direcția asta, în care să, nu știu, nu există niciun tool de AI care să poată face mai mult de un lucru bine, adică, nu știu, avem tool-uri de AI care generează imagini, avem tool-uri de AI care generează text, care analizează text, care creează loguri, dar fac un lucru specific bine și cam atât. Din păcate nu există un tool foarte general care să pună cap la cap mai multe elemente astfel încât să creeze un produs și aici intervine factorul uman, care va trebui să învețe pe viitor, să folosească diferite tipuri de AI, să folosească acea informație și să creeze un produs. Și nu cred că se aplică doar în programare, se aplică cam în orice domeniu sau începe să se aplice. Poate acum este mai puțin, se vorbește foarte mult de Midjourney și așa mai departe, de tot ce înseamnă ChatGPT, unde probabil ca și meserii sunt targetate zonele astea de creație. Și eu nu văd o problemă în chestia asta, pentru că un designer, să spunem că trebuie să facă designul
unei aplicații, de orice natură. Am mai făcut 2, probabil, până acum. Va fi tentat ca la a treia să copieze designul celorlalte 2. Și atunci, tu, ca și antreprenor, ce vei alege să faci? Te duci la același designer care probabil va veni cu aceeași idee de design care mai există deja în piață? Sau ar trebui cumva să încerci să dai o altă înfățișare? Și atunci designerul, dacă reușește să se adapteze și să folosească corect tool-urile de AI, poate își va găsi inspirație în tool-urile de AI. Generează o imagine care să, nu știu, să simuleze nu știu, hai să ne alegem la un domeniu. Industria de servicii, care poate fi de la coafor până la restaurante. Exact, ok. Și atunci, cu ajutorul AI, poți să-i spui, generează un layout care să se încadreze în zona de servicii, să aibă colțuri rotunjite și să folosească paleta asta de culori. Și apoi o să vezi 20 de exemple, ca și designer, vei avea o sursă de inspirație și apoi vei aduce doar mici retușări. Bineînțeles că nu îți va așeza butoane în mod corect. Bineînțeles că poate îți va face un buton roșu și unul, nu știu, galben și nu se va potrivi. Dar cumva îți vei putea găsi inspirație de acolo. Cam asta ar trebui din punctul meu de vedere, cam asta ar trebui în acest mod ar trebui să începem să folosim tool-urile de AI pentru inspirație în acest moment și pe viitor poate și pentru creație, dar într-un mod creativ cu tool-urile de AI. Da, uite, discuțiile acestea pe care le-am avut și eu cu oamenii care nu sunt specialiști în domeniu, exact în zona asta mergeau. AI-ul ne poate simplifica munca, cel puțin când vine vorba de scrisul de texte, dar nu genera conținut nou. Mi se părea că este plictisitor. Putea să genereze conținut mult, dar era lipsit de personalitate, ca să spun așa. Exact. O să te întrerup un pic. Ok, pentru asta din cauza că se folosea un singur tool de AI și nu exista varietate. Dar ia să ne gândim dacă unim mai multe tool-uri de AI în același timp. Și încep să vorbească între ele. Exact. Hai să ne gândim că putem folosi ChatGPT, de exemplu, să ne creeze descrieri bazate pe anumite contexte. Da? Vreau ca și audiență, ca și target, să fie niște clase de oameni, de exemplu studenți, oameni de vârsta a doua, profesori, lucruri de genul ăsta. Și un alt context pe care le putem combina în oricâte alte combinații, să facem un produs cartezian, de exemplu, să fie, vreau ca contextul să fie la mare, vreau ca contextul să fie la munte, vreau ca contextul să fie în team building, să zicem. Apoi ChatGPT generează un text și mai apoi poți folosi acel text ca input pentru Midjourney, să genereze o imagine bazat, de exemplu, să fie studenți în team building. Nu prea se potrivește, dar oameni angajați în team building e un context foarte bun. Și atunci poți folosi chestia asta și ai varietate din două tool-uri. Nu o să mai fie neapărat o chestie liniară, va începe să devină un pic mai natural. Ai varietate, dar ai creativitate? Asta era întrebarea mea. Pentru că eu îmi imaginez că AI-ul folosește toate informațiile care există deja online. În principiu, există o multitudine de informații la care noi, bineînțeles, nu putem să avem acces cu totul, că suntem oameni și nu putem să le monitorizăm pe toate, dar probabil că inteligența artificială poate. Întrebarea mea este dacă tu crezi că va ajunge să creeze și conținut nou și idei noi. Depinde în ce context vorbim. Ceva total nou, nu cred că va ajunge să creeze total ceva nemai văzut nicăieri, dar cred că va putea crea unicitate prin unirea a diferite componente care deja există. Nu știu, hai să ne gândim. Și un om, atunci când creează ceva, desenează ceva,
în afară de poate arta abstractă, unde chiar poate e ceva nemai văzut, dacă desenează un peisaj, sigur recunoști că acolo este o casă undeva pe un deal și mai jos este un șezlong, nu știu, că așa m-am gândit eu. Ai mai văzut elementele alea, dar ce creează unicitatea este faptul că este un cadru nou, nu mai este fix aceeași imagine nicăieri în lume. Asta poate să facă și AI, dar trebuie să știe de dinainte că aceea este o casă, că acela este un șezlong și că acela este un peisaj cu munți. Dar poate să genereze un curent, nu? Să spunem, în pictură sau muzică, că s-a tot vorbit despre faptul că poate să creeze partituri noi pe baza stilului. Da. Unui... Ar putea. Da. Ar putea, pentru că el, bazat pe ceea ce anume, pe ce a reușit să învețe până în momentul de față, diferite tipuri de artă ale anumitor artiști, pentru că fiecare au influența lor și mai departe, poate crea variații. Dacă avem un stil, de exemplu, al lui Dali, da? El va ști că acel pictor folosea anumite palete de culori și mai departe. Și dacă, să zicem, schimbă foarte puțin la acel stil, putem spune că a creat un stil nou, nu? Nu știu. Să-mi spui asta dacă Nici eu nu știu pentru că nu sunt pictor. E debatable, da. Nici eu nu știu pentru că nu sunt pictor, dar eu sunt convins că se poate. Pentru că e o chestie... Este un proces prin care el învață la un anumit punct și apoi când are suficiente informații poate crea variațiunea ceea ce știe deja. Nu știu sigur dacă este în acel moment, dar cred că se apropie cu pași rapizi să ajungă acolo. Deja, dacă avem diferite tool-uri prin care o să-ți dau un nume, dar nu știu cât, poate cei din zona tehnică, GitHub, unde practic sunt hostate multe proiecte open source. Și acolo putem vedea dacă ne uităm la trending, ce este în acest moment în trending, din top 10, cel puțin 5-6 sunt în zona de AI și trebuie să ne gândim că industria IT se ocupă de foarte multe arii și așa mai departe. Ceea ce este, este următorul milestone. Cred că în multe domenii, nu neapărat IT. Care sunt provocările și aspectele etice de luat în considerare atunci când vorbim despre acest potențial uriaș, care cu siguranță va schimba foarte multe industrii? Cred că este una dintre cele mai mari probleme pe care le avem în momentul de față, prin a putea da credit unui om că a creat acel produs. Mă refer mai mult la zona de creație, pentru că aici sunt în momentul de față, aici este AI-ul poate cel mai bun în momentul de față, probabil se va extinde și în alte domenii, de ce nu? De fapt sunt sigur că se va extinde. Este foarte complicat. Cum ne dăm seama că o anumită imagine a fost creată de AI sau a fost creată de un om? Exact. Și se poate face asta, s-au găsit pentru că sunt niște modele matematice în spate prin care AI-ul funcționează și dacă analizăm acea imagine, putem identifica acele particularități care sunt specifice lui Midjourney, de exemplu, dar din păcate nu putem fi siguri 100%, pentru că în programare lucrăm cu probabilități și unde o să punem acel threshold și o să spunem da, este creat de Midjourney sau nu a avut o influență suficient de mare un factor uman, astfel încât produsul îl putem atribui unui om. Și ar trebui să ne preocupe asta atât de mult, faptul că produsul respectiv poate fi atribuit unui om sau nu? Ar trebui să ne îngrijoreze sau să existe, nu știu, o poliție a internetului care să spună uite, nu-l plătiți pe omul ăla care își asumă acest proiect că este făcut de Midjourney. Foarte complicată întrebare. Nu știu cum să... Pentru că, bineînțeles, discuțiile sunt ipotetice acum și probabil că nu știm ce se va întâmpla și unde se vor trasa granițele. Dar... Ar trebui să-i dăm credit unui om că a știut să folosească un tool de AI sau nu? Cred că asta e întrebarea, de fapt. Ar trebui să dăm credit unui om că știe să picteze sau nu? Da. Și atunci zici că sunt comparabile? Cred că da. Cât timp acel om
Nu a scris un prompt pentru Midjourney și a spus generează o imagine. Dacă el a fost creativ și a spus vreau să-mi generez o imagine pe un anumit stil, de anumită rezoluție, cu un anumit set de culori, în care să fie acei munți cu acel șezlong și acea casă la munte, cred că a fost o zonă de creativitate acolo. Deci este și acesta un talent, să știi cum să vorbești cu inteligența artificială. Contează foarte mult să știi să îi dai prompturile. Prompturile însemnând inputurile, adică pe ce anume poate genera el o imagine sau alte lucruri. Contează foarte mult să spui într-o formă corectă. Contează foarte mult și unde pui virgulă. Pentru că el face natural language detection și contează foarte mult virgula unde pui, pentru că cu o virgulă poți schimba total sensul unei fraze. El va încerca să-și dea seama ce ai vrut tu să spui de fapt, dar dacă tu nu te exprimi corect, îi va fi și lui complicat. Bine, aici nu ține neapărat de zona creativă, dar ce vreau să spun este că contează foarte mult să știi să folosești un tool de AI corect. Ce se întâmplă cu cei care sunt încă reticenți și nu vor să folosească un tool de AI, chiar și în industrii creative? Poate că acei oameni sau un anumit grup de oameni, cum sunt și aceștia, erau reticenți și când a început să facă design pe calculator. Întotdeauna vor fi și anumite clase de oameni care vor fi reticenți și le va fi greu să adopte un produs nou. Nu știu dacă e bine sau rău, pentru că și reticența și are rolul ei. Este întotdeauna un război între acești oameni care sunt foarte deschiși la inovație. Sunt foarte deschiși la inovație, exact, și alți oameni care sunt întotdeauna reticenți și e acest război din care întotdeauna câștigă cel care are dreptate, din punctul meu de vedere, pentru că dacă câștigă oamenii reticenți înseamnă că acel lucru inovator nu este neapărat atât de bun, iar dacă câștigă oamenii care sunt foarte deschiși la inovație, înseamnă că este un lucru foarte util. Trebuie doar să avem răbdare, să vedem unde se vor așeza lucrurile, din punctul meu de vedere. Mi se pare că dacă nu folosești AI-ul în prezent, cel puțin în industriile acestea în care lucrăm noi, care implică și creație, rămâi în urmă, pierzi timp, în primul rând. Pierzi trebuie. S-ar putea să-l pierzi, încă nu cred că este pierdut de tot. Adică s-ar putea să, dacă te grăbești un pic, să reușești să-l mai prinzi. Nu fac creație, dar văd foarte multe persoane care mi se pare că își îmbunătățesc produsele pe care le livrează folosind AI-ul, dar este doar părerea unui necunoscător. Deci nu aș vrea să trag eu o concluzie clară asupra acestui lucru, o să las experții în domeniul creației să se exprime liber. Avem nevoie de chestia asta. Să se exprime liber, să-și pună ideile oamenilor tehnici care să-i ajute mai departe să îmbunătățească aceste produse. Oamenii tehnici nu vor înțelege niciodată de ce două culori nu se potrivesc acolo. Dar poate vrei să dai puțin cu părerea și despre lumea afacerilor. Cum crezi că vor evolua procesele operaționale în viitor, având în vedere acest avans al inteligenței artificiale? Cred că eu sper, de fapt, că vor evolua într-un sens pozitiv, în care foarte multe task-uri care poate sunt plictisitoare și care nu necesită un proces de creație foarte avansat, deși, uite, vedem și implicarea AI-ului în procesul de creație, pot fi automatizate cumva și putem lua anumite decizii și pe baza AI-ului. Nu cred că la nivel de business, mă refer aici la high level, adică nu la manager și la lucruri de genul ăsta, nu cred că vor putea să-și ia deciziile complet pe baza AI-ului. Nu cred că este posibil, pentru că lucrăm totuși cu oameni și așa mai departe. Dar ne putem lua anumite informații pe baza AI-ului. De exemplu, nu știu, putem avea anumite grafice cu productivitatea anumitor oameni, ce anume au reușit să livreze, în cât timp și așa mai departe.
Și cu ajutorul AI-ului și anumitor statistici ne pot spune, de exemplu, cum am putea poate să-i motivăm la un anumit moment să fie mai productiv sau să ne dăm seama tot pe baza AI-ului că poate anumiți oameni nu sunt neapărat potriviți pentru acea poziție, ci le-ar fi mai bună un alt fel de poziție în care poate un spirit un pic mai creativ decât o poziție foarte în care se lucreze doar cu numere, de exemplu, și poate reușim să găsim ceva care să-i pună mai mult în valoare. Nu știu, sunt atât de multe arii de acoperire, sunt atât de multe domenii și puncte specifice la care AI-ul e bun, dar, cum am zis, AI-ul e bun doar la un singur lucru, de care nici nu știm, pe care le-am putea folosi astfel încât să creștem productivitatea într-o companie sau să generăm, poate, nu știu, business-uri noi. Hai să ne gândim, de exemplu, nu știu, cum am putea folosi AI-ul să facem un business, doar pe AI, în care să ajutăm anumite companii să performeze mai bine. Ce am putea? Ce ar fi interesant de făcut? Nu știu, dar ne putem gândi și s-ar putea să găsim niște soluții pe baza AI-ului. Foarte interesant. Da, așa s-ar putea să dispară alte companii de pe piață și cam asta este temerea tuturor, că vor dispărea anumite domenii de activitate, nu doar joburi ale oamenilor în viitor. Este posibil să dispară anumite joburi, anumite domenii de activitate, pentru că având roboței IT și lucruri de genul ăsta, trebuie să ne gândim că acei roboței lucrează 24/24 și nu prea greșesc sau foarte rar greșesc. Pe când nu, din păcate, greșește din când în când, cum o facem toți. Cred că acei oameni, oricum, nu cred că aceste schimbări vor fi bruște, în niciun caz, ci se vor face în decurs a câteva zeci de ani, probabil. Sau, nu știu, poate acum lucrurile accelerează un pic mai repede, poate 50 ani. Cred că acei oameni care simt că domeniile lor de activitate poate încep să fie puse în pericol, cred că ar trebui să fie deschiși către AI și să înțeleagă cum pot folosi AI-ul în jobul lor. Și atunci eu sunt sigur că vor mai putea lucra fix în acel sector de activitate, poate încă 50 de ani. Care sunt temerile voastre ale programatorilor? Sau care sunt temerile tale? Eu nu am temere. Nu. Pentru că sunt conștient că un om se poate adapta foarte ușor. Ceea ce un AI nu prea poate. El se bazează doar pe ceea ce a învățat în trecut. Și eu cred că poate, da, programatorii în viitor vor avea cei mai puțin creativi. Poate că vor suferi un pic, dar poate vor avea și avantaje. Hai să ne gândim dacă nu ești chiar atât de bun în acest domeniu. Poate putem folosi ChatGPT să ne ajute să scriem cod. Și am rezolvat problema. Mai ești programator? Dacă îl pui pe ChatGPT să scrie cod, cred că și eu pot să scriu cod așa. Da, pentru că știu ce să ne întreb. Ok, da, eu nu știu încă. Da, dar poți învăța și atunci poți deveni programator. De ce să ne gândim la chestia asta? Câte oportunități de fapt? Faptul că tu, deși nu știi să scrii cod, dar ai putea învăța ce întrebări să pui, te-ar putea ajuta să devii programator. Dar crezi că poate fi asigurat acest echilibru între competențele umane și competențele artificiale? Păi, și cine ar trebui să gestioneze acest echilibru? Da, cred că poate fi asigurat, pentru că acum încă este un domeniu foarte nou și este la început. Și toți suntem începători. Și încă nu ne dăm seama cine este talentat în a folosi AI-ul încă și cine nu. Pe viitor, sunt sigur că vor apărea oameni care vor fi foarte buni în a folosi AI-ul. Vor ști vor descoperi pe ce modele matematice se bazează acele AI-uri, cum le pot influența și așa mai departe, ca să creeze
output-uri noi și utile. Și atunci, cred că da, se va asigura un echilibru cu acești oameni care vor fi mai buni sau mai puțin buni în a folosi AI. Și care crezi că vor fi principalele transformări pe care industria de IT le va avea? Vor avea oamenii mai mult timp pentru creație, dacă mai multe sarcini repetitive vor fi înlocuite? Și asta va face loc poate unor nișe noi? Probabil că se va întâmpla asta, da. Vor apărea noi tipuri de, cum sunt eu, back-end developer, cum există front-end developer, DevOps și așa mai departe. Sunt deja acum trasate foarte bine anumite sectoare de activitate în dezvoltarea IT. Cred că vor apărea noi sectoare, cum ar fi integrare de servicii de AI, unde poate programatorii nu vor mai fi atât de tehnici, ci vor avea, da, și o parte creativă. De ce nu? Cred că tot ce înseamnă, ca și alte domenii, și industria IT, a programatorilor, este în continuă schimbare. Apar o mulțime de framework-uri noi. Trebuie să ne gândim numai câte cele bune au rămas și sunt folosite de ani și ani de zile. Cele noi sunt adoptate foarte rapid și eliminate foarte rapid. Așa probabil se va întâmpla și cu tot ce înseamnă AI. Dacă va fi util, va fi adoptat și folosit. Dacă nu, nu va fi folosit. Dar care e feeling așa în rândul colegilor tăi programatori? Mie mi se pare că sunt entuziaști. Cei cu care lucrez eu, mi se pare că sunt entuziaști în ceea ce privește AI-ul. Eu nu am încercat niciodată să le induc anumite abordări, indiferent care ar fi ele, și spre adopția de AI și spre un anumit framework sau așa mai departe. Îi cam las pe ei să-și aleagă ce vor să facă, dar la fel s-a întâmplat și cu AI-ul și cam toți încep să folosească ChatGPT, de exemplu, la scris comentarii în cod, de exemplu, care e un proces poate un pic plictisitor pentru un programator, că nu prea vrea nimeni să explice ceea ce a făcut, dar fac chestia asta. Și asta deja am găsit o utilizare a AI-ului, dar nu au reușit să găsească încă un tool de AI astfel încât să înlocuiască scrisul de cod. Încă. Ce te entuziasmează pe tine cel mai mult în legătură cu viitorul integrării AI în programare? Pe mine mă entuziasmează inovația în principiu. Nu știu să-mi definesc anumite așteptări. Sunt deschis la nou și în funcție de ce o să vină, o să încerc să mă adaptez. Sper să pot să o și fac. Deci, eu doar aștept. Cam atât. Și în încheiere am să te rog să oferi și un sfat colegilor tăi, poate cu mai puțină experiență, cu referire la acest viitor un pic imprevizibil. Viitorul mereu e imprevizibil, dar acum parcă mai mult ca niciodată. Ok. Din punctul meu de vedere ar trebui să... E un lucru foarte interesant pentru un junior sau un tip la început de carieră să încerce să folosească AI-ul, de exemplu, și ChatGPT-ul, pentru că el ne generează cod, să încerce să-i dea același input, generează un algoritm X de mai multe ori și de fiecare dată AI-ul se va întoarce cu un rezultat diferit sau, mă rog, va avea diferite variațiuni, să încerce să înțeleagă acel cod, pentru că atunci se va obișnui va începe să înțeleagă codul mult mai bine. Mi se pare un sfat bun de început pentru un om la început de carieră, astfel încât să învețe, pentru că e o parte importantă din job, faptul de a înțelege cum scriu cod ceilalți colegi într-o echipă. Și dacă ar fi să dai un input pentru ChatGPT referitor la această discuție, care ar fi? Un lucru pe care aș putea să-l fac ar fi generează un discurs despre AI într-un podcast, pentru că atunci n-aș mai fi eu,
Și un lucru bun ar fi să îi scriu ceea ce am spus eu aici și să-i spun reformulează într-un mod mai plăcut. Sunt curioasă. Cu siguranță nu va fi mai plăcut decât aceasta. Asta n-am cum să știu, sper că nu, dar probabil că da. Îți mulțumesc mult, Răzvan, și mulțumesc. îți doresc mult succes în continuare și cu AI-ul și cu celelalte proiecte în care ești implicat. Mulțumesc! Vă mulțumim și vouă că ne-ați urmărit și de această dată. Ne vedem în curând la un nou episod al podcastului Godzilla Inside Out.